Au apărut însă voci care susțin că recensământul a fost făcut pe genunchi. Nicolae Păun, președintele Asociației Partida Romilor Pro Europa, va da în judecată conducerea Institutului Național de Statistică, deoarece consideră că angajații instituției nu au făcut corect recenzarea romilor din România. Concret, peste 300.000 de romi nu ar fi fost recenzați anul acesta. Și discutăm chiar cu Nicolae Păun, care ne spune mai multe. Bună ziua! Bună ziua! De unde ați tras dumneavoastră această concluzie că ar fi 300.000 de oameni nerecenzați? Situația pe care noi am avut-o, dacă îmi permiteți, în paralel cu momentul în care s-a declanșat recensământul pe teritoriul României, este următoarea. Există peste 650 de comunități de romi pe teritoriul României. Din acest număr de 650 de comunități de romi, cu pondere între 1000 și 1500 de persoane, vă spun că în proporție de 75% au fost recenzate, 25% nu au fost recenzate. Orașe, și dacă vorbim de mediul urban, rural, dacă vorbim de mediul urban, atunci situația este mai critică. Uitați-vă la orașe cum, după cum este Bucureștiul. Bucureștiul are 6 sectoare. Din cele 6 sectoare, doar 5 sectoare au avut recenzori de etnie romă și aici este vorba de sectorul 5. 5 sectoare ale capitalei nu au avut în componența comisiilor persoane de etnie romă, deși protocolul și legea prevedea că este musai în zone unde există comunități de romi să existe persoane de etnie romă care să meargă și să ajute la procesul de recenzare. Noi am pregătit Partida Romilor, când spun noi, mă refer la Partida Romilor Pro Europa. Am pregătit un număr de peste 1000 de persoane gata să acorde sprijin Institutului Național de Statistică în procesul de recenzare, pentru că am vrut ca acest proces de recenzare să se apropie de cifra de adevăr atunci când vorbim de cetățenii români de etnie romă. Numai 300 din numărul de 1000 au fost recenzați. Acum, eu spun că Institutul Național de Statistică nu poartă întreaga vină, pentru că responsabilitatea a aparținut direcțiilor de statistică județeană, care trebuia să aibă legătură strânsă de cauzalitate în ceea ce privește recensământul cu UAT-urile, adică unitățile administrative teritoriale, respectiv cu primarii. Vă confirm faptic că un număr de 30% dintre primarii care au comunități mari, compacte de romi, au făcut recenzarea acestora din birou sau deloc. Aveți de gând să faceți ceva mai departe? A apărut această informație cum că vreți să dați în judecată Institutul Național de Statistică. Este afirmația mea. Eu voi pregăti avocații asociației, vom da în judecată direcțiile județene de statistică și vom veni cu elemente de noutate concrete, nu în abstract, și vom dovedi că foarte multe comunități de romi nu au fost recenzate. Un exemplu concret. Vă spun că eu, ca persoană, în calitate de lider la nivel național, din 1990 și până în prezent, inclusiv la acest recensământ, nu au fost recenzat. Eu, soția, copiii, familia mea, toate n-au fost recenzați. Deci, venim cu elemente clare care să dovedească incompetența direcțiilor județene de statistică și dezinteresul primarilor de a face un recensământ corect în ceea ce privește populația de etnie romă. Mulțumesc pentru această intervenție. Urmărim subiectul. Nicolae Păun a fost în legătură telefonică directă. Mergem mai departe acum.